Salutare, frate, și bine v-am la un nou, de fapt primul episod de Minecraft. M-am blocat așa pentru că nu știam dacă filmează programul, dar scuzați-mi intro-ul. Și da, astăzi o să filmăm primul meu episod de Minecraft, așa că hai să-i dăm drumul. Avem aici 3 lumini, vă dați seama și voi că YouTube s-a oprit, da, mă piși pe YouTube. Vă dați seama și voi că gen, eu m-am apucat de joc acum, cred că 3 săptămâni. E o săptămână pe o hartă pe o săptămână, nu chiar așa, dar mi-am creat și eu aici câteva hărți, așa că haideți să creăm o nouă hartă. Create a new world. Hai să vedem. Și creative și fac, hai frate. Ce dracu? Bă. Continuu creativ și să spunem aici YouTube, așa, lumea YouTube, așa, îi dăm normal, așa, bla bla bla. Bun, hai să-i dăm create. Să vedem ce se întâmplă pe aici, prin Minecraft, că na. Și da, hai să vedem, se încarcă aici și cred că o să revin după ce încarcă, că știu că se încarcă greu. La mine, cel puțin, așa că revenim după. Sper să revenim după, de fapt o să revenim după, dar da, revenim. Ok, fraților, am revenit, după cum vedeți, am revenit pe hartă, doar că nu se mișcă bine controlul. Și hai să dăm și noi ăsta mai încet. Bun. Și hai să vedem ce facem. Păi mă gândeam eu așa înainte să filmez, să facem aici o casă. Și cred că asta o să fac, doar că m-a dat într-un biome de ăsta de sprut. Adică o pădure, m-a dat într-o pădure, doar că o să fie o casă mai măricică. Și cred că o să fac pe aici pe undeva. Și da, hai să o facem. O să pun aici niște blocuri, că nu vreau să se vadă urât prăpastia asta. Unde-i? Bă, unde-i? Așa. Pe aici. Bă. Așa. Mai avem și aici. Păi atunci ăsta îl dăm afară. Bun. Și o să astupăm, cum se spune, această groapă, că nu vreau să se vadă urât. Hai să punem aici. Fac. Am un control. Nu știu de ce mi se mișcă așa, dar mă rog. Hai să punem pe aici. Ok, și mai punem și pe aici. Mai punem și pe aici, bă. Așa. Și am astupat că nu vreau să se vadă urât. Și acum, păi, o să facem, cred că, unde e lemn? Așa. Păi, nu știu. Hai să facem cu lemn normal și o să fie casa YouTube, o să-i spunem noi. Gen așa îi pun eu numele, să-mi spuneți dacă aveți alte sugestii, să-i mai schimb așa numele odată la o lună. La casa asta o să punem aici niște uși de-astea. Și știu că nu se potrivește lemnul ăsta cu ușile astea, dar asta e. Și o să... Stai că tot aici. Așa, păi aș vrea eu. Mă gândeam să facem și semnul de la YouTube, gen cum să fie acolo, așa că o să luăm asta și doar atât. Și pe aia mai vedem noi cu lână, că o să pun cu lână și să se vadă ok. Dar până atunci să ne luăm și geamuri, nu știu, geamuri roșii. Cea mai stupidă idee care a fost făcută pe Minecraft, dar mă rog, what the fuck. Ok. O să pun și niște slaburi de... Uite de asta, de piatră, ba nu, de asta de piatră, așa. Așa că hai să nu mai lungim și să îi dăm drumul. Hai că am început. What? Nu vreau așa ceva, bă.
Nu știu, cred că revin eu după un update, că controlul mi se mișcă ca naiba. Și da, o să revenim după un update. Ok, fraților, am revenit cu un update, adică stați să se întoarcă și camera. Am revenit cu update, adică am să pus pereții, aici am făcut un gemuleț mai mare și aici am pus ca, nu știu, pe care să stăm noi. Am pus din bloc de ăsta roșu, că mi s-a părut foarte fain. Și da, momentan casa arată faină, zic eu. Și vreau să mai fac acoperișul, adică nu o să-i pun și cum se numesc, scări de alea de acoperiș, nu o să-i pun de astea, că v-am spus, vreau să fac un semn de YouTube și o să scriu și aici, casa YouTube. De fapt, ia stai mă, că scriu acum, că nu mai... Unde era Unde era, mă? Bă, unde era, bă? Spuneți-mi și voi în comentarii, că nu mă găsesc ăla. Aici? Uite aici, bun. Și o să pun așa. O să spun așa pentru că, na, arată mult mai fain și o să pun aici. Dacă vrea și caracterul meu să coboară, de fapt, nu să se coboară. Nu pot să mă... Bun, și o să pun aici. Casa. E mare, YouTube. Ia aici, gata. Bă, dar nu se vede că am... Nu se vede bine. Bun, hai să luăm niște... hai să luăm de asta normal, că nu arată bine acolo. Că aproape nu se vede nimic. Aici, da, se vede. Să... Eu... Așa. Casa YouTube. Sper să nu vă deranjeze o dată la 38 de minute. Nu spray de la dă prin casă. Nu mai are și de-aia au făcut așa urât. L-au setat maica mea la 18 minute, mă rog. La 18 minute, la 38 de minute și da. Păi cam așa arată momentan. Eu nu zic că e rău, eu zic că e bine. Și o să revenim noi cu un update cu acoperișul. Așa că, da, revenim. Bun, fraților, am revenit cu semnul de la YouTube. Am încercat și eu să fac, de fapt am făcut și eu ce am putut. Eu zic că o ieșit. Și chestia cu slab-urile este că nu prea mi-a convenit, am pus slab-uri așa și mi-a convenit mai mult așa cu, nu știu cum se spun la astea, doar că e mult mai fain. Așa că, v-ați dat seama, hai să punem și niște torce, să punem niște torce pe aici. Niște torce o să punem pe semnul de la YouTube. Uite, așa să punem niște torce. Că sunt faine torcele. Îmi plac torcele. Ok, și o să punem noi și pe aici. Bun, să luminăm. Și să fie luminat. Așa, șcar de YouTube. Ok, și să punem aici și aici. Să punem și pe aici. Bun. Și eu zic că arată frumușel până acum. O să mai dăm update-ul la casa asta. Bineînțeles că nu o să rămână așa. Păi, vreau să spun că hai să punem torțe și aici, nu pun antene sau pot să pun antene în casă.
Că tot e update-ul nou și de ce nu? Să profităm. Că cine știe, poate să scot itemele astea și așa, bun. Nu vrea să pice caracterul meu. Nu vrea să pice Steve. Am stricat ușa. Hai mă, serios, trebuie să... Bun, hai să luăm ușă. Că Steva meu zice că e nebun, că strică totul. Așa, bun. Nu știu unde am pus-o. Așa, o lanternă. Opa, avem și un ou de la găină. Așa. Bineînțeles că o să mai fac eu garduri, chestii, trestii, dar pe început, gen, ca început de episod, eu zic că e frumos. Gen, arată bine casa. Și o să punem în așa colțuri. Și cred că mai pun patru la mijloc. Cam așa, e că arată bine. Cred că mai pun așa, da. Așa, da. Și o să m-am gândit eu ca paturi să punem, fiți atenți. O să punem așa. Uite așa. Bă, ce idee mi-a venit și mie, bă. Și tot aici sunt. Să punem alb. Și o să le punem aici un roșu. Bineînțeles că nu e așa roșu, un fel. Gen curcubeu. Mă, verde, bă, pune, bă, pat verde, bă. Au, mă, că nu vreau să pun pat verde. Uite așa. Eu zic, n-am mai sare caracterul meu așa, bă. Cred că o să ștergem asta și o să punem așa. Hai că lăsăm așa, că așa și avem alb. Bun, cred că arată destul de... Arată ciudată, dar arată frumos așa. Bineînțeles că nu asta e... Ia uite, bă, ce am luat și un fazană. Bineînțeles că o să mai fac eu niște update-uri adică off-camera o să mai fac și eu niște update-uri, dar pe început, gen la început de episod, eu zic că e fain. Și dacă hai să dormim în... ia să văd eu. Deci o să merg așa și o să fac, nu o să arăt. Ala, bala, portocal. Cine? Ia, bă. Din oceanul Pacific. Da, fix roșu mi-a picat. Să-ți învățăm voi și voi în comentarii de la roșu ce vă pica și vouă. Mie mi-a picat roșu. Așa că hai să dormim în patul roșu. Și chestia asta înregistrat, da. Bun, hai că așa și da, fraților, cam atât cu acest episod de Minecraft. Să-mi spuneți în comentarii dacă mai vreți episoade de genul. Gen, dacă mai vreți episoade de Minecraft. Bă, sincer, mie chiar mi-a plăcut experiența asta și păcat că nu sare caracterul meu când vreau eu. Hai, sari. Așa, uite-te și tu. Așa, bun. Și, da, cam că ce stau, nu uitați să dați like, să vă abonați dacă mai vreți episoade. Să comentați că dau inimioare la comentarii. Și, da, cam că ce stau, eu m-am dus. Pa, pa.